Hai să bag pe ăsta acolo. Action, motor! Motor! Mult aș vrea ca asta în lume să fie, Doamne, o minune, pe noștri dragi și iată-i știm, cu toată ființa ce iubim, să nu ne pierdem buni sau răi, în suflet îi avem în noi, să avem cu ei o permanență, Te mai uiți din când în când la noastră cameră. existență, că tare e grea atunci când vine cruda asta despărțire, căci de se poate, bune, rele, nici nu-mi trece repetate. Roata vieții, asta este. Unul se naște, altul nu mai este. Să faci, Doamnă, de rugare, să fim mai toți într-o suflare. Iubirea în nemărginire, cu o voință mișcă moare. În toate ne vom ține tare, ferice zile sărbătoare. Mai întoarce, Doamne, roata, să mai văd odată soarta. Geo. Nu, să mai văd odată Soarta. soarta. Ia să vedem. Bagatul. Da. Din nou, iată, UE își bagă coadă printre-a noastră o gradă. Desigur că e minunat că în marea Europa am intrat, cu facilități diverse, care mai de care să intereseze, dar nu și alte care vrem, nu vrem, ori să cam intimideze. Bun. Pe lângă mult deranjanta restricție la prepararea țuicii și alte asemenea în asta discuții, acum ochi mare ne-am umblat și la degustare. Bun. Pot spune că e mare brânză. N-avem, iată, nicio scuză, căci la carne, brânză și alte lactate nu mai e voie pe degustate. Da. Adio. La vânzare, Pe toate YouTube. la Am să te etichetă văd pe YouTube. și cu ambalare. Hai mă, lasă mai important. Te bag pe La YouTube. vânzare, toate la etichetă și cu ambalare. Bine am zis. Țăranul tare nemulțumit, căci produsul cu alte astfel cheltuieli trebuie scumpit. Un lanț întreg de supărări, plecând de la producători, că ar fi ceva cale până ajunge la vânzare. Înregistrare, pe la Direcția Județeană Sanitar Veterinare și taxă 3 milioane achitare, transport, ambalare, toate în preț acumulare, iar cei ce vor conforma, ce nu se vor conforma în piețe, nu vor mai intra amenzi 3 milioane lei, că vor lua. De la 1 februarie totul intră în vigoare. Toți deranjați de asta ambalare și timpul ce va urma, numărul acestora se va micșora. Asta e neică treaba. Hai să mai vedem ce mai avem pe aici. Bagă. Poate te alege cineva pentru poezii, compuneri. Când am fost cu mielușei la câmp, acolo, asta. Ce? Ia zi În astea cum zile cuprinzând și sărbători, am sălășuit prin depărtări. Într-un lăcaș a spune de poveste și poate așa ceva de cauci că nu este. Citire din telefon. O lume ruptă parcă de prin rai și cred că în vise nici că ai. Popas a fost mai de Crăciun. Trecuse, sigur, de ajun, se văd dinții. De atunci plecam acolo în drum. Totul e în suflet și acum. Surprins plăcut am fost. Mai cu o chestie cu dinții, așa mai... Să faci pe calculator. Surprins plăcut am fost. O grada cât cuprins plină de viețuitoare. Pisici, căței, găini și porumbei, multe mioare. Totul așezat cu rost. Și că să filmează. Chiar te îndeamnă la visare. De reguli, legi, cont s-a ținut, se pare, cred, cât s-a putut. Că în situația de față... Eu zic că Vivi era pe scaun. Eu zic că situația de față avem, să zic, altă prefață. Din cele oițe ce erau, da, una mai după alta că nășteau. Regulă se pare mai aparte. Nu cred că ar fi și în altă parte. Noi știm că mai de Paște vin să apară. Aici vin în plină iarnă. Vin purtând-o chiar ciobanul, căci berbecii în câmp explică cu bibilica. Au sărit planul. Și acele oițe în iarnă au făcut mlădițe. Mai în ultim este un negruț. Cu bibilica. Da, da, e frumos. Așa frumos, dar cam micuț. Frigul venind afară în trombă, mai noaptea în casă, ținându-l pe lângă sobă. Zile ce trec, așa petrec.
de la Crăciun, mulți mielușei frumoși, crescut acum. Păi și avea și carieră. Da. Am spus deșteaptă-te române, nu știu. Bagă și mai, bagă și mai, bagă. Deci ce mai acolo, oricum ajungi pe YouTube. YouTube. George Poetu scriu acolo, George Poetu. Răsfăind ușor prin ziare. În locul ăla care am văzut, zici. Lui Vieru. Hai de mine. În locul lui Vieru. Răsfăind ușor prin ziare informații care mai bizare, astea cu răpire, agresare, violare, sunt acum pereche, numai de mirare, ca o placă veche, floare la ureche. O timișoreacă studentă la științe, iată face fițe într-o modalitate de te dă pe spate. Haide și să scoată bani la facultate, să continue anul, în loc pe centură, ori la toleranță, că cine dă cu banul, se pare direct, colon internet, că-și umblă îndată pe la zona moartă. Licitație tare, care dă cu banul, că e dezlegare. Să vină băiatul să dea cu ciocanul. Își vinde virtutea euro 5.000. Nene, să te ții, prețul de pornire, că nu-i sărăcire. Ochiul să bucure, totul cu rost în timpul unei campanii pe la radio pe un post, unde chiar se spune că mai sunt românce pe acolo virgine. Licitația deschisă, 2 săptămâni admisă. Cum Virgina, iată, a precizat, mai întâi în glumă, mai serios, că lui Becali cere frumos 1.000.000, că e de salon, care oi multe și cornute. Gigi. Am ceva mai lung care e de sentiment aici. Zi. Redare. E de 10 cuprins. Bagă. 10? Ce? Dar nu pot să transmit, că a rămas în pământin. Bagă. Dar e proză. O discuție despre dragoste între oameni atât de diferiți, ca vârstă, este destul de delicată, că voi, tinerii, vedeți acum lucrurile astea cu totul altfel. Este firesc să fie așa? Poate mai mă uit și în cameră. Din când dantura. Cu totul altfel. E firesc să fie așa. Aia de jos noi? Mă umblu în pungă acum. Poate sunteți altfel. Trebuia la masă să o spun. Mamă, dar hai ca Vivi cu ceva după mine. Ia faceți așa. Nu, lasă. Să vedem în cameră. Sunt fotogenii, da? Unde a rămas? Așa. Hai mă că pierd filmul așa. Bagă. Asta cu totul altfel. Este firesc să fie așa. Poate sunteți altfel ca structură. Epoca tehnicistă în care v-ați format vă determină să fiți grăbiți și eficienți, mai ales grăbiți. Foarte grăbiți. Despre eficiență am rezervele mele, ce sunt aerele de om matur, trecut prin oarecare experiență. Tot un semn de grabă. Vrea să se sară peste câțiva ani, este cea mai mare prostie pe care o poate face un om. Abia mai târziu, când nimic nu se mai poate întoarce, înțelege că izvorul tuturor bucuriilor este copilăria. Oamenii se schimbă mult de la o generație la alta. De cele mai multe ori, în bine, dar aceasta nu apare prea evident celor vârstnici. Nici eu nu mai sunt același, deși m-am zbătut din răsputeri să-mi păstrez sufletul de adolescent. Fără prea mare izbândă, însă, poate în mai mare măsură decât alții, m-a transformat viața ca pe oricare, operând cu mine, fără să-mi ceară acordul, un schimb acum, dar mi se pare oribil. Mi-a dat înțelepciunea în locul candorii. Totul se petrece încet, pe nesimțite, pe măsură ce mai câștigi o treaptă în profunzimea gândirii, mai cobori una spre deteriorarea fizică. Schimbul este nici avantajos, nici cinstit, pentru că dacă e sigur că îmbătrânești și te uzezi cu fiecare zi care trece și o să capeți, nu respectă întotdeauna proporția. Aș vrea să mă pot întoarce, măcar pentru o zi, în acelea în care sunt cu adevărat fericit, curat, naiv și neștiutor. Cu drag, Geo. Da? Asta a fost pe 5 octombrie, nu l-am șters de cum l-am scris într-o carte. Mai sunt ole subțirele, ia să vedem. Să-l bag pe ăla, ca cu pe tub, cum ai spune. Pe YouTube.
Ia fii atent, Rox, ia fii atent. După ce era criza adâncită, au venit și rușii au făcut o friptă. Au dat, se registrează. Da? Au dat-o la angro, ne-au luat la tango. În acest caz ne-au umblat la gaz. Mai încet, mai moale, luni după Ucraina, mai prin evitare. Ținta, cum se știe, NATO și UE. Da? S-ar putea ca Putin să creadă a fi poate un Rasputin și când vrea, mai fără frică, să ne ia la bip cu ea îndoită. S-o crede că noi, UE, NATO, în situația de aici,